faceți aici? Faceți noi puțină mișcare, șef. Mișcare și puțin divertisment, nimic altceva. Mișcare pe măta în costum de generic, ai venit să tragi pe nas? Băi, ia hai! În baza legii 12 pe 98, nicio persoană fizică nu poate fi percheziționată, adică buzunărită, domnul agentul, fără un mandat eliberat de procuratura sectorului. Mascați la liceu 16, am anunț. Băieți, lăsați-mă o jumătate de oră. Am o discuție cu niște băieți.